Hai să vei nebunilor. Sunt eu aici, Helper 2, YouTuber. Fac acest videoclip să vă zic că am luat funcția de YouTuber și de Helper. No, știi? Și ce zic? Na, fac și eu videoclipul ăsta, mă lau și puțin la voi. Că n-am ce să fac altceva. Nu uitați, intrați pe serverul de Discord. Dați voi un like dacă vă place. Și un subscribe. Dați un share. Gata mă, că deja o luăm razna, ești nebun la cap. Băi, fac acest videoclip ca să vă zic că am luat și o funcția de YouTuber pe Bihud. Hai să pornim și noi chat-ul aici. Am luat și o funcție de YouTuber pe Bihud. Am aplicat ieri sau alaltăieri și am primit și funcția. Deci noi aici un slash YouTuber și îl vedem și pe fratele Zinoca aici. ID 294. Așa, și am luat și funcția de Helper 2. Poate ați văzut eram live când am luat Helper 2. Unde e mă? Zinoca Helper 2. Am luat și Helper 2. Mi-a dat Kenya. Țin să-i mulțumesc pentru app. Am avut vreo 7000 de enuri totale când am primit app, așa că cred că meritam, zic și eu. Băi, dacă vă place acest videoclip, nu uitați să apăsați și voi butonul de like acolo, dați și voi share, comment, subscribe pentru că mă ajută foarte mult. Nu uitați să intrați și pe serverul de Discord de Zinoca Family, să băgați referral 2580005 dacă sunteți noi pe Bihud. Băi, acum tragem și noi tare ca să luăm și noi... Bă, dar nu-mi place mă petul ăsta, doar am dat petul ăsta ca să văd dacă există, că m-a întrebat un băiat de el. Star, nu star. Pet. Mamă, haide că lăsăm pe ăsta. Dar chiar mai să ne punem și noi. Masks. Băi, masks. Ne punem și noi Halloween hat-ul. Și ne punem și Devil Mask. Ei, nu merge ăsta. Dar ne punem ăsta. Gata. Nu ăsta, ce care arată nașpa. Ne punem Halloween hat-ul, mă. Ce-ai pus? Iese puțin din cap, dar iese la poli și ce zic. Așa, îți dăm și noi aici un set T12. Și hai să ne punem în mașina noastră. Băi, zici că-s vrăjitor, ești nebun la cap. Ești nebun. Băi, am făcut 1000 de kilometri la comentul ăsta. Băi, eu când fac enuri, doar dau așa cu cruise control și dau no next și spamez așa până sare tastatura, până sar butoane de tastatură. Da, mă. Am zis să fac videoclipul ăsta ca să vă anunț pe voi că am primit și o funcție de YouTuber și de Helper 2. Acum putem să dăm și noi acolo slash eu că suntem live. Am dat aseară, este delay de 30 de minute la el. Deci la fiecare 30 de minute putem să dăm că suntem live. Băi, trebuie să fac raportul. Trebuie să fac raportul în Hitman. În 21 de ore. Au, ei jale, mă. Dar chiar mă, s-a băgat și etapa 3 la quest-ul special. Așa că dacă ați făcut prima etapă și a doua, băgați-vă să o faceți și pe a treia. Sunt premii mai mari. Acum s-a dus și în skip-ul nostru. Nu mai putem să dăm în skip. Ori dăm reconnect, ori stăm afecat 90 de secunde dacă nu știm la o întrebare. Că nu poți să le știi pe toate. Băi, vă mulțumesc tuturor care ați fost aseară, bine, nu aseară, azi noapte cu mine pe live. Am fost live până aproape de 2 și când am închis live aveam 10 persoane pe live. Așa că țin să vă mulțumesc din suflet pentru că ați fost acolo cu mine. Vă mulțumesc pentru toată susținerea voastră. Am făcut și 1200 de abonați, ceea ce e forță, mă, forță. Costi forța. Așa, țin să vă mulțumesc pentru 1200 de abonați și aia acolo cu 2000 de abonați. Și băi, trebuie să vând și eu niște puncte premium. Băi, dacă vreți puncte premium, am 1800 de puncte premium, mai am și în vouchers. Am și aici unul de 500 și 2 de 100. Dacă vreți puncte premium la 900 KK 50 de PP-uri, îmi dați mesaj pe Discord sau pe joc când mă vedeți online și facem acolo să fie bine, vi le dau. Că vreau să scap de ele. Sau materiale, dacă veți materiale. Dacă sunteți mafiu și asta și veți materiale, tot la fel, dați un mesaj acolo și le vindem. Nici nu știu, bă, dar chiar nu să zice și mie cu că se vând 1 milion de materiale ca să le vând și eu. Și nu uitați aici, subscribe la Zinoca, cum scrie și pe mașina asta.
Băi, aș vrea ca să vând materiale, să vând materialele, să vând PP-urile și să-mi iau o mașină, mă. Să-mi iau iar o mașină, cred că tot așa, un infernus ceva. Poate nu full, dar ceva cu neon, roșu, ceva de genul ăsta. Și nu știu dacă să-mi iau Reborn. Momentan strâng RP-urile, am 1332 de RP-uri și nu știu dacă să-mi iau Reborn, mă. Ia mă, ce costuri avem, quests. Vin doar unui jucător ce făiește un business, mănâncă 2 burgeri folosind comanda /it. Avem și noi 2 burgerici. Ia să vedem dacă avem 2 burgeri. It. Am decât un burger. Un burger. Și dacă dau /rob, du-te la checkpoint. Unde mi-e checkpoint-ul? Hai de mine, bă, până ajung acolo fac febră musculară, ești nebun, la 6331 de metri, 6 km, ești nebun la cap. Dă în kill că nu dăm roba acum, poate dau mai pe seară. Da, mă, și ce să vă mai zic, mă, că nu știu ce să vă mai zic, că fratele vostru Zinoca. Dacă m-ați crezut cu ocalar sau alea așa la prima parte, băi, am uitat să bag maneaua, bă, trebuia să bag și o manea, mă. Poate editez și bag și o manea acolo la început. O bag pe aia. Mami, ți-am promis că te duc la Paris să-ți fac toate poftele. S-a aruncut teancurile, mă! E o improvizație, că nu e așa maneaua. Băi, și acum când postez și o videoclip, o să dau acolo un /io. Dau acolo un /io. Verifică regulamentul înainte de a publica un anunț. Bine, bro, bine. Avem și noi acolo. Băi, dar nu știu dacă merge să scot tagul ăla de YouTuber /tog. Ia, avem pe undeva YouTuber sau YouTube ceva. Băi, sunt gen, s-a băgat unde mă, s-a băgat Tocrate. Asta trebuia băgată neapărat la Tocrate, pentru că deschideau băieții emoți și se crea un spam. Bă, era spam, mai ales seara înainte să se facă stocul la Limited Crate. Hai de mine ce ăsta era, ce spam era. Plus că dacă deschid ăștia Limited Crate și atunci se face spam. Așa că aia e, bine că s-a băgat. S-au băgat mai multe chestii, puteți să vă uitați și voi acolo pe forum. Sau să mă uit eu acum să vă zic. Ia mai să intru acum repede pe forum să vă zic ce s-a mai băgat pe Bihud. Advanced, Proceed. Ok, hai să intrăm aici. Updates, unde e mă? Updates. Update-urile serverului, ok. Deci s-a băgat quest-ul nou. Deci premii sunt. Sau ăsta e la... Da, step 3. Între 5 și 10 milioane, între 100 și 350 de B-points, între 3 și 6 PP-uri, deci ceea ce e bine, 3 și 6 PP-uri, 100 și 270 gift points. Nu se mai primește kit dacă stai AFK pe turf. Nu se mai poate da tâmpul event dacă ești în tutorial. Șterse clan HQ-urile. Șterse clanuri inactive. Așa. Îți bat o prominent jobul globul. Ia să vedem aici în... Stai că s-a mai băgat. Ia să vedem aici ce s-a băgat. Bă, cam atâta. Momentan nu s-a băgat beneficii pe skin-ul 241, adică pe skin-ul special încă nu s-au băgat beneficii. Nu știu dacă o să se bage. Acum vedem, eu nu am skin. Am văzut că mulți au investit în skinuri. Doar că m-am gândit și eu sincer. Să iau skinuri ca să le vând după. Doar că am zis, bă, și dacă nu bagă beneficii ca lumea și scade în preț, ce fac? Ies gherlă. Dar nu știu ce să fac, sincer. Încă mă mai gândesc dacă să cumpăr sau nu, dar mi se pare așa, poate pierd banii. Dar bine, știi cum e, nu riști, nu câștigi, dar și când pierzi, parcă doare sufletul așa puțin. Bine, băi, cam atât a fost și cu acest videoclip. Vă mulțumesc tuturor că l-ați vizionat. Vă mulțumesc pentru toată susținerea acordată. Hai să facem și noi la acest videoclip 50 de like-uri. Băi, și mi se pare așa anormal. Înainte când făceam videoclipuri ziceam, hai să facem și noi 5 like-uri. Deci ziceam, hai să facem noi 5 like-uri. Băi, și nici nu prea făceam 5 like-uri. Și acum am ajuns să vă zic să facem 50 de like-uri. Bă, cum trece timpul ăsta, ești nebun? Cum trece timpul ăsta?
Am văzut că la unele videoclipuri facem 50 de like-uri, la unele nu. Bă, dacă facem 45 de like-uri, eu sunt mai mult decât mulțumit. Așa că nu uitați să dați acolo share, subscribe, comment și un like. Și vă mulțumesc tuturor că ați vizionat clipul ăsta. Până data viitoare am fost Inoc al vostru. Ceaules, baules, crocodiles.